Când este ceață, afară, totul este ascuns văzului și parcă ești într-o lume pe care nu o recunoști. Și totuși, ochiul tău, deja format, recunoaște formele și își aduce aminte. Și tu înaintezi pe drum, ușor, fără grabă, căci e ceață. Bună să ne fie ziua, dragă să ne fie viața. Azi fă tot ceea ce se poate face și în ceața gândurilor tale se va face lumină. Iar la cafeluța ta adaugă un gând curat din inimă. Azi repetă și spune: eu știu drumul. Îmi recunosc calea pe care am ales-o și merg pe ea liniștit.